Hei, eu sunt Giang, el este Wade, noi suntem 2-0. Bine ați venit la episodul 2, în care vorbim despre episodul 2 din Arcane. Ce faci, Wade? Arcane, konnichiwa. Mamă, cine făcea așa înainte? Fetițele japoneze în animeuri. Ce reprezintă asta? E un fel de un cuvânt urât, dar nu vreau să-l spun acum, pentru că nici eu nu știu. Că nu știu japoneză. Cuvântul cu P în japoneză. Konnichiwa. Arcane episodul 2. Wade, ce părere ai despre Arcane episodul 2? Bă, începe să-mi placă. Am zis eu la început de nașpa și nu știu ce, dar începe să-mi placă. Apropo, vreau doar să zic că ce s-a schimbat din episodul 1 până în episodul 2 și ce nu s-a schimbat. Da, 1 la mână, începe să-mi placă, pentru că povestea e de cât mișto. 2, ce încă nu îmi place, sunt fețele lor, bă. Fețele personajelor. Dar câteodată... Păi, sunt pictate, asta e și ideea. Adică, da, știu că zici că sunt. Adică, ok, sunt pictate și au chestiile alea, au niște lumini la ochi aici, dacă te-ai uitat. Doar vizual zic. Da. Așa, mereu aici e lumină, după aia ochiul vine umbrit și după aia, nu știu, au niște trăsături, niște chestii care sunt mereu... Că lumina e pictată acolo și nu se mișcă natural, știi, când se mișcă fața. Lumina e pictată. Dar nu mă deranjează foarte rău, dar mi se pare așa că e un stil cu care nu s-a mai făcut seriale, filme. Tocmai de asta e interesant, este stilul lor de League of Legends. Știi că de când și-au schimbat arta, la arta cea nouă, stilul ăsta vreau să-l fac în... Știu. Bă, adică au un brand și se vede că au menținut și în joc și în serial la același stil grafic și asta e mișto. Uite, o să fac așa ca mareșalii. Ca un haiduc. Un mareșal, mă. Bă, să știi că am început să apreciez, îmi place foarte mult și chiar la ultimul episod recunosc că am plâns. Adică, cum ai plâns, mă, ea? În episodul 3 o să vezi că sunt chestii tragice acolo. În episodul 2 n-am plâns așa mult. În episodul 2 am plâns cam 25%. Nu, mă, dar îmi place că exact ca în episodul 1 am avut chestia aia cu uite, ăsta e eroul ăla, uite, ăsta e eroul ăla și am aflat niște chestii și exact cum începe episodul, ai văzut? Putem să intrăm în el deja? Da, normal. Când a început episodul și îți arată cum s-a petrecut explozia din primul episod, da? Așa. Ai văzut? Da. Îți arată de pe partea cealaltă a ușii. POV-ul din partea cealaltă a ușii cu celelalte personaje. O să înceapă să Da. L-am văzut din prima, nici n-a trebuit să zică că e Jace. După față, nu? L-a prezentat bine. Față, dar eu mi-am dat seama imediat că cea din spatele lui Jace este Caitlyn. Și care e făcut... Ce? Și eu, zi. Nu, zi. Am zis care îmi place foarte mult cum arată. E desenată foarte hot. Da, știu. Am văzut-o pe Caitlyn. Mi-am dat seama că e Caitlyn, dar nu pentru că mi-am dat seama că arată ca Caitlyn, doar pentru că... Are accent englezesc. Ai zis, da, accent englezesc și ai zis tu că... Bă, cred că îmi place Caitlyn. Și cum am văzut-o, am zis, da, clar, îi place lui Giang. Aha. Bă, ți se pare că am ochi obosiți, că abia m-am trezit. Nu știu dacă se vede. Da, ai ochii obosiți. Dar n-are nimic. Că și eu, în primul episod, când am discutat primul episod, avea ochii obosiți, eram rupt. Asta e, omul abia se trezește, intră aici, face un episod și după aia se duce să se culce iar. Iar am făcut așa la nas, știi? Păi și eu fac, am aici o iritație care tot apare. Oricum, zi, mai crește un nas. Da, mă, și l-am văzut pe Jace și episodul, adică tot episodul a fost mișto, acțiune, bla bla bla, Enforcer, mama, ai văzut-o pe doamna aia care zice că vinde semințe, a fumat 50 de tone de țigări la viața ei. Exact, doamna aia care fumează și bea cafea de aia puternică și are vocea aia, știi? Și cred că aia a lucrat într-un secretariat ceva la un moment dat, în România, nu în altă țară, în România. Da. După aia s-a dus în Piltover. S-a urcat pe scara succesului până a ajuns polițistă de asta. A luat o Enforcer, da. Aia m-a uite, tipa aia nu era rea, ea e podul între cei de sus și ăștia de jos, ai văzut că... Da, pentru că și la secretariat e podul, adică dacă duci un pachet de cafea și ai și o ciocolată, te ajută, îți dă dosar cu șină și ce-ți mai trebuie, dar până la ea, așa, când se face explozia, că începe din nou cu aceeași explozie din primul film, vezi trecutul lui Jace puțin, când era el mic, era Jace mic și mergea cu maică sa prin zăpadă aia, și apare un vrăjitor Aldebaran, dacă ai observat. Care, eu zic că e Ryze. Nu trebuie să fie cineva, ba chiar știi la ce m-am gândit eu? Duce cu gândul, în primul rând era un mage, era un vrăjitor vechi, știi că se vorbește mai încolo în episod despre
cum se folosea magia înainte și acum nu se mai vrea să se folosească magia și bla bla. Și el, vrăjitorul ăsta, le-a făcut spelul ăla, a făcut un mare recall. Ai văzut? A apăsat pe B. Da, și cine are chestia asta, spelul ăsta? Rise. Ce face ultima ta lui Rise? Să știi, da, ok. Se duce mai în față sau în spate sau E whatever. posibil, da. Eu m-am gândit că e pur și simplu o vrajă recall. Bă, nu zic că nu e Rise, se poate să fie Rise. Stai puțin, eu vreau doar să fac un disclaimer sau cum se numește. Așa. Eu în fiecare episod pe care o să-l văd din Arcane, Așa. o să văd oameni cu puteri sau nu știu cum și o să zic că sunt eroi. Cred că am zis și în primul episod. Da. Și de fan. Și eu mereu mă gândesc la asta. Eu nu știu ce m-am gândit la Zilean, dar nu are sens. Rise are mai mult sens după putere. Zilean nu are picioare. Dar imediat eu mă gândesc la un erou, după aia zic nu o să fie erou ăsta. Exact. Cum ai văzut că în episodul trecut ai zis că cineva este Victor, în ăsta afli că altul e Victor. Dar cum l-am văzut pe ăsta, am zis, da, ăsta e Victor, n-are cum să fie celălalt. Așa, i-a teleportat pe el și pe Mike Sa, care trebuia să înghețe, acum erau bine, și pe el a marcat chestia asta de mic, și acum când e mare... Runa aia. Da, i-a dat runa aia, da, și o poartă la mână. Acum când e mare, el vrea să facă experimente, el asta face acolo în turn. Cercetează cum poate să aducă magia asta prin tehnologie. Stai, ai zis în turn? În turnul ăla, unde stătea el, nu contează. Este într-un apartament. În apartamentul ăla, ce-o fi? Cred că e turn. Îmi arăta turn. Un apartament, mă rog. Și mai încolo afli că experimentele astea lui, nu știu dacă se aude mașina de spălat. Nu se aude, dar cânti la vioare foarte mult. Da, știu, pentru că mă stresează mașina de spălat. El numea tehnologia asta Hextech. Te prins? Da, Hex de la vrajă și tech de la tehnologie. Hextech, tehnologie cu vrajă. De unde vine și Hextech gun, aia, cum se numește? Unele iteme din LoL se numesc Hextech. Părintele Hextech-ului e Jace. N-aveam nicio idee. Victor, aș putea să înțeleg că el e genul de experimentator nebun și... Da, mă rog. De unde știi tu că e? Probabil ai văzut un episodul 3. Dar îmi spunea Aldebaran înainte, că Victor. Nici în episodul 3. În episodul 3, spoiler, e la fel ca acum. N-are bărațele alea lui Victor. Mamă, ce mi-e mașina lui Pește, așa zi. N-are nimic. Așa. Da, a fost tare și faza că s-au aliat ăștia. Că el a zis că crede. Bine, asta e deja de la final, dar putem să o luăm aleatoriu, că nu contează, nu trebuie să o luăm într-o ordine cronologică, nu? Dar ce mi s-a părut mie clișeu, așa, e că era Vander, sau cum îl cheamă? Vander, nu? Da. Tatăl jos acolo adoptiv al fetelor și al copiilor lor. La Last Drop, cum se numește barul lui. Da, și chiar era barman, el a avut dreptate, da. Păi da. Și cum aveau ei ședința aia și zicea că trebuie să ripostăm, că uite ce ne fac enforcerii și că nu știu ce. Și după aia îi zice tipa aia, era o tipă care îi zice că ce, ești scared să ripostezi? Da. Și el se face așa 3 pași. Până și se duce și la fața ei. Do I look scared? Și ea zice, no, you look weak. Mamă, ce tupeu. Balls. Asta din nou a fost o chestie foarte clișeu așa. Se putea și fără, sau se putea ceva mai original. Asta m-a deranjat mine. Eu sunt sigur că o să mai vedem clișee, o să vezi tu din nou. Dar a fost super mișto, adică episodul. Mie îmi place și în următorul episod, vezi clar cum se formează caracterul personajelor și vezi prin ce trec ele și vezi relațiile pe care le au și cum ajung să aibă relațiile din joc. Că cumva, nu-i spoiler asta, Vi și Jinx se bat cap în cap. Că Vi devine Enforcer în joc. Ea se numește ceva genul The Enforcer of Piltover, Vi. Da. Ca să știi. Jinx e o nebună. Este outcasta. O să vezi cum mai încolo începe să-și piardă mințile, știi? Următoarea fază este Jace, care este chemat la judecată să fie dat sentința dacă e dat afară din oraș sau nu, bla bla. Și acolo am stat să mă minunez, scuze că te întrerup, am stat să mă minunez cum era lumină nu știu ce și intră Jace și după aia se închide tavanul așa. Așa la ei. Așa la ei. Și după aia cum s-a aprins lumina pe Jace.
Și când au votat, ridicau mâna, pac, și se aprindea lumina în dreptul fiecare. Dar mie îmi plăcea chestia asta, era E cool. interesant, e interesant. Îți ia ochii, adică Vizual e mișto. Vizual e foarte mișto. Prima oară ai avut dubii, acum sigur nu mai ai niciun dubiu, vizual e marfă. Nu mai am dubii, asta zic. A fost mișto. Da, e cool. După aia, fii atent, după ce judecata asta, bla bla, îl banish, după aia vine Mike să se zică să-i mai dea o șansă și pur și simplu e aici ceva de genul, lasă să vină înapoi acasă, nu-i dați banish. Și Heimerdinger, a apărut Heimerdinger prima oară aici, care... N-a apărut aici prima dată a venit în apartamentul lui unde era în celula lui. Nu în apartament, în celulă. Heimerdinger mi s-a părut super cool cum arată. Știi că tu ai avut dubii, da. Mie nu mi se pare cheesy, e ca un fel de, gândește la Yoda din Star Wars, cam așa mi-a dat feeling. Da, are comportamentul ăla de nu spui de magie și vezi tu... Exact vocea asta are, da. Hei, băi, uite care e faza, magia nu e mișto. E interesant că, uite, el e tinker din ăla cu tehnologie și nu prea place magia și nu e de acord cu Jace. El... Până la urmă i-a convins pe ceilalți să zică că lăsați să meargă acasă la Mike sa, dar nu mai are voie la academie, mă rog. Și el avea o relație cu Caitlyn, ca să știi. Și acum nu mai poate să aibă relația asta, erau prieteni, acum nu mai sunt. Jace avea o relație cu Caitlyn, că am crezut că se zice de Heimerdinger. Heimerdinger. Și-au făcut copii fluffy. Da. Ce nașpa cum stăteau ei acolo la poartă la Caitlyn acasă și el, Jay săracul era așa cu mâinile pe bare așa. Și ea super hot cu umbrela așa. Mă rog. Următoarea fază, aici vreau să zic, mi-am dat seama de un detaliu super mic, dar e funny pentru tine, că tu ești main de personajul ăsta. Jinx se juca la arcade, da? Erau toți acolo, V se antrena, Jinx era la un arcade. Și era un Timo? Se juca un joc cu Timo! Da, era un arcade cu Timo. Am văzut că era un arcade, m-am uitat la faza asta, am zis, ia uite, joacă un arcade, dar n-am prins... De-abia aștept să văd faza când o să vină Timo, să văd ce părere ai despre asta. Wade e jucător de Timo. Wade joacă League of Legends numai Timo. Am câte milioane de puncte? E 1 milion și ceva. 1 milion și ceva de puncte pe Timo, da. Asta vreau să zic cu Heimerdinger și de ce este amuzant. Pentru că toată chestia aia dramatică, când s-a dus Jace să-l fie judecat și banished din academie, se închide tavanul, se aprind lumini, vine Mike sa, lăsați-l, și după aia Heimerdinger, enough, Jace! Să nu mai zică de magie. Păi lui nu-i plăcea și l-a povestit de cât de destructivă e magia în istorie. Că în trecut s-au făcut tot felul de răscoale din astea și cei care foloseau magie erau plini de putere și vreau să... A fost o chestie care, tot așa, bine, pentru mine nu avea sens, poate e tras de păr ce zic eu, dar oricum tot ce zic eu e entertaining purpose, așa. Când îi povestea Heimerdinger despre magie și zicea că tu știi câți ani am eu? Am 307 ani. Și... Oh, nu! Stop! Și am uitat ce ziceam. Uite, da. Gata. Deci era faza asta, când era Heimerdinger în celulă și zicea am 307 ani și uite cu magia că nu e bine, că am fost acolo când au folosit-o în scopuri malefice și bla bla rele. Și după aia arată o poză. Da. Ai văzut cu oameni din istorie, cum se destrăma așa. Și oamenii apărau, zici că erau dintr-un tablou din ăla renacentist, cu armuri pe ei și cu nu știu cum. Dar 307 ani, în 300 de ani să se ajungă la tehnologia asta. Păi stai un pic, încă mai există armuri, numai că nu le purtau. Nu ai văzut Enforcer ce armuri aveau? Păi nu, arătau armuri din alea de soldați din 1400. Ok, eu sunt sigur că în lumea asta există locuri, nu un Piltover care era un miracol al tehnologiei, există locuri în care erau soldați cu armură din aia. O să vezi. Da. De exemplu, Garen, nu avea el sabia și armură în Demacia. Și Lux. Garen, săracul, când au venit Enforcerii a doua oară, că cred că suntem aproape de faza asta. Așa, ăla lui Garen. Așa. Nu contează dacă e Garen sau nu, dar pentru mine e Garen sau a.k.a. Jang. Bine, zi. Uite cât de mult arată ca Jang. Da, mă arată, știu. O să pun poze aia. Și zi. Când se ascundea, ai văzut că l-a dat semnal Vander. Știi? Da. Au venit Enforcerii a doua oară și a zis give me your stronger shit.
strongest shit. Da. Și a apăsat butonul sub teșghea și i-a pus în Să se ascundă. Să se ascundă. Și e Gheran așa, are o față de aia mică și respira așa pe gură. Asta Era a fost speriat. amuzant. E Despre natural. Vander vreau să zic ceva, dacă mai ai tu Vander? să zici ceva, zic. Nu, zi. Da. Că suntem la faza Despre asta. Vander, știi că eu am zis că e Graves? Da. Se pare că nu poate să fie Graves, pentru că Graves a crescut sau s-a născut sau whatever într-o altă Da, în Bilgewater, am zis zonă. data trecută. Da, iar ăsta se presupune, să zic, e mare spoiler. Așa, zi, că vreau să zi. Deci, tot la aceeași scenă, Da. când a venit a doua oară Enforcer-ul și stau la teșghea și vorbeau, Da. i-a amintit Enforcer-ul de trecutul lui împuțit. Da. Și a zis, ăsta, Vander a zis că n-aș vrea să pun astea înapoi pe mine. Și unghiul e de undeva de sus, o să găsești imaginea, și sunt două chestii din Iron. Erau mânușile alea lui V, da. Da. Și a zis că Ironul se spală greu și că nu știu ce. Așa. Și ți-a dat un hint la cine ar putea fi? Nu, pentru că, mă rog, zi, cine ar putea fi? Nu o să vină să crezi. Cine crezi tu că e, da, zi. Nu, am găsit pe un ăsta legit. Bine, zi, Sion? Warwick. Warwick? Pe bune? Ai fi ghicit vreodată? Nu. Căci că Vander la un moment dat o să se întoarcă la his old ways, Da. și o să se ducă în laboratorul lui Singed, unde o să facă niște experimente și o să devină Beast. Păi, Warwick. da, dar vrei să dau spoiler din episodul 3? Nu! Păi vezi? Episodul 3 rămâne de văzut. Wade crede că Vander este Warwick. Să știi că nu e departe de adevăr. Adică nu e improbabil. Stai, episodul 3 zice cine e? Nu. Și atunci... Așa, zi. Vander trebuie să fie doar liderul ăsta de rezistență din oraș de jos pentru ea că mai încolo în episod vedem când el vorbește cu Vi că a mai încercat deodată să ducă o revoltă a orașului de jos la oraș de sus și a zis în episodul 2 asta, da. Da, în ăsta și a dus numai moarte, chiar atunci a murit și părinții fetelor și a zis că ce rost are să facem asta când uite, merită prețul morții, nu mai bine facem noi cumva tratate cu ei să ne înțelegem și chestii de astea, mă rog, cam asta era stance-ul lui. Deci eu pur și simplu un om bun, mie îmi place de el. Păi da, asta a zis în episodul 2. Toată chestia asta, dar la un moment dat sunt sigur că este stereotipul ăla de personaj bun, care dintr-o dată se ia de cine nu trebuie, de unul din copiii lui adoptivi, așa, și îi sară țeandăra și face niște probleme, sau e el luat captiv, mă rog, nu știu, vom vedea ce... Vedem, pentru că mai încolo, după faza când se întâlnește Victor cu Jace, ăsta vrea să se sinucide Jace, bla bla, Victor l-a oprit, încep să lucreze împreună. Vedem că... da, îi trimite la suprafață un mesaj. Știi că Enforcer era femeie, aia care vorbește așa, îi zice în primul episod, ia chestia asta, tubul ăsta, care e, cum ar veni mail-ul lor, I guess, e al ei personală. La reclamă la Flashlight. Da, și trimite-l când vrei să-mi spui ceva, știi? Și acum tipa asta primește mesajul ăsta. Și nu se știe cine a trimis, dar se vede la sfârșit că e Vi care îi așteaptă, ca și cum se predă. Vi stă acolo și se predă pentru toți, și cum ar veni, se sacrifică. Bine, pentru mine, da. Eu nu știu, că eu n-am văzut episodul 3, dar chiar se predă? Da, sau ea stă aici la ușă. Știu. Trebuie să fac poză. Am văzut secvența, dar vreau să zic că eu mă gândeam că probabil stă să se bată cu ei sau ceva, se sacrifică ea la bătaie ca să nu sacrifice pe nimeni vis-a-vis de ce zisese Vander, știi? Da, păi cam asta era în capul ei, să știi. Ei, iată-ne aici, Wade, la sfârșitul episodului. Întru totul mi-a plăcut, a fost foarte mișto. Faza de la sfârșit, taci-o din gură. Eu încerc să fiu serios și nu reușesc cu tine, că noi trebuie să facem o emisiune amuzantă, se pare. Trebuie. Faza de la sfârșit mi-a plăcut super mult, a fost intensă, că era melodia aia de la Imagine Dragons, nu știu ce, cred că era de la, nu mai țin minte, dar era un build așa.
Da, da? Clar nu era Imagine Dragons, cred că ți-ai imaginat dragonii. Mă rog, știu că era o melodie cool, pumping așa, da. Un crescendo și se întâmplau tot felul de chestii, veneau enforcerii după V, ăia, Vander se distra cu Jinx la bar, cu Powder, se înțelegeau bine și asta făcea marele sacrificiu și sunt așa sentimente aruncate colo-încolo, e foarte cool. Chiar a fost tare, începe să-mi placă, Cool. Nu sunt hater sau ceva. Probabil că din primul episod s-a înțeles că sunt hater, oricum n-a zis nimeni nimic, dar zic așa. Asta vreau să zic. Unul din enforceri, ajutorul lui doamna cu țigări, se duce în underground, acolo în Zaun sau cum se numește, și vorbește cu tipul cu ochiul, pe care îl cheamă Silco. Da, cum îl cheamă? Silco. Și fac un pact împreună. Dar nu se zice despre ce e pactul ăla. Și este ca un fel de informații și niște caca-maca. Este, o să vezi, e ca un fel de Iuda, așa, o paralelă lui Iuda Iscarioteanu, știi? Da, știu ce zici, doar că... O să rămână să discutăm în episodul 3. Eu îl știu, Wade nu l-a văzut, de-abia să-l vadă și să-l discut cu el. Și săptămâna viitoare apar de fiecare dată câte 3 episoade. Mereu o să fie 3 până la 9. Sezonul 1 o să aibă 9 episoade, săptămâna viitoare apar încă 3 și peste încă o săptămână alte 3. Încă 3. Și cam asta o să fie. Da, mai ai ceva de zis, Wade? Bă, nu mai am nimic de zis. Sunt curios să vedem ce se întâmplă în următorul episod. Eu sunt Jang, el a fost Wade, eu sunt. Jinx o să devină hard mai încolo, Caitlyn este hard deja, mai ai ceva de zis, nu mai ai nimic de zis. Nu uitați să dați like, subscribe, share și pa. Știți soampele alea care fac așa? Le știu, dar sunt cele mai zgripțuroaice. Nu-mi spune că și tu devii una dintre ele.